Salut și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să ne batem, mai bine zis o să ne luptăm și o să fie și enervant. O să fie enervant când o să ne arunce ăștia de pe hartă, că să scopul să te arunci de pe hartă ca să faci bani și level. Hai să mergem tot, o să ne batem. Și sper să nu ne enervăm. Unde mai putem noi să mergem? Te crezi șmecher? Ce l-am zburat. L-am aruncat de pe hartă, nici nu mai are cum să vină înapoi. Copile, poți să mă lași în pace? Copil copac cu mine în cap. Eu zic mai bine să ne luăm altă putere. Eu zic prima, pentru că e cea mai bună. Adică ia uitați-vă. Și în primul rând, te-ai dus, copile? Ne ascundem să nu ne vadă nimeni. Vrei să-ți dau bombă time? Vrei să-ți dau bombă time? Uite-mă de aici bombă time. Îți dăm cu artificiile în față. Cu artificiile în față. Asta nu e așa bună. Asta, hai să vedem, stai să vedem cât te-am luat. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. După 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. E bună și asta, dar nu chiar așa de bună. Ești cel mai grav copil. Ești cel mai grav copil. Și las-mă odată în pace că îți trag un capac. Ce v-am făcut? Bă, dar ce ți-am făcut? Și plec de aici deodată ce mă lasă. Și plec, gata. Nici nu mai stau, mă antrenez cu asta.
Optiles. Hai, aruncă-mă dacă poți. Ia să sunt siguranță în sfârșit. Po. Yes! Bă, dar copile, ce ți-am făcut? Ce i-am făcut? Ziceți-mi și mie ce i-am făcut. Ziceți-mi și mie ce i-am făcut. Să-mi scrieți chiar acum în comentarii cât sunteți fete și cât sunteți băieți. Și dacă sunteți din România. Să vedem cine o să fie mai mulți, băieți sau fete. Dacă mai multe o să fie fete, fetele o să câștige. Dacă mai mulți o să fie băieți, o să câștige băieții. Copile. Nu mă te întreb, o să mă lași în pace. Mă te întreb. Haideți mă încoace să vă bat. Și... Bine! Da, de oricum l-am aruncat. Și cam atât a fost cu acest videoclip. Dacă ți-a plăcut, nu uita să te abonezi și să apeși pe acel butonaj de like. Și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!